Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip în ceașca de cafea. Haideți să vedem ce ne rezervă ceașca de cafea de această dată. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta cu numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar motoul pentru voi sau sfatul pentru voi, pentru ziua de astăzi, indiferent cum vreți voi să numiți acest aspect, este nu regreta că ai fost o persoană bună cu persoanele care te-au făcut să suferi. Comportamentul tău arată cine ești tu, iar acțiunile lor arată cine sunt ei. Așa că ar trebui să aveți ceva de învățat din această frază. Bun, dar haideți să trecem la varianta cu numărul 1 să vedem ce se întâmplă aici la voi. Păi, în primul rând, începem cu viața amoroasă, dar nu se vede prea bine la voi, nu prea bate lumina bine, dar eu o să vă spun ce văd și după mai apoi voi gândiți lucrurile dacă sunt așa sau nu. În primul rând vă văd că ați avut în viața amoroasă ca o supărare, dar în același timp este vorba de o supărare care parcă v-a tăiat aripile. Cumva parcă este vorba mai mult de o dezamăgire din partea persoanei. Nu știu, poate nu v-ați aștepta ca persoana respectivă să spună anumite cuvinte sau să facă anumite lucruri și așa mai departe. Însă este un aspect de care trebuie să țineți cont. De ce? Pentru că această persoană poate până acum n-a spus anumite lucruri, poate nu a folosit anumite cuvinte, poate față de voi a făcut alte gesturi încât voi nu v-ați așteptat că această persoană poate să fie și diferită. Această persoană până în acest moment pot să spun că a purtat o adevărată mască față de voi, încât să nu vă dați seama că de fapt această persoană este cu totul și cu totul altfel. Din punctul meu de vedere, această persoană este destul de egoistă și este o persoană care își vede propriul interes. Voi ați crezut că alături de această persoană puteți să faceți poate o casă, o familie și așa mai departe. Ați văzut încă de la început anumite lucruri în legătură cu această persoană, dar parcă n-ați vrut să le dați crezare, parcă n-ați vrut să credeți că totuși această persoană este atât de zgârcită. Poate vorbim despre o persoană care din afară este văzută cu totul și cu totul diferit, este văzut ca o persoană generoasă, ca o persoană bună, ca o persoană empatică. Însă, realitatea în viața de familie este că este cu totul și cu totul altă persoană. Dacă ar fi să întrebați poate un străin sau poate chiar un prieten cum este această persoană văzută, păi o să vă spun, e pâinea lui Dumnezeu. Dar în realitate, în familie sau cel puțin în legătură cu voi, această persoană încearcă să fie destul de rece, încearcă să fie destul de dură, în sensul că consideră că așa are control asupra voastră, că așa lucrurile vor merge într-o direcție pozitivă. Însă, ce este bine aici este că trebuie să discutați destul de mult cu această persoană și să-i explicați de ce se poartă într-un anumit fel cu persoanele din jurul lui, iar cu voi într-o altă manieră. Aici este posibil chiar să fie inclusiv o persoană cu inițiala N sau inițiala V sau chiar T, R avem, care oarecum intervin în relația voastră, care oarecum mai spun așa câte o vorbă în legătură cu relația voastră. Și atunci această persoană
mai acționează și din acest punct de vedere. Este, din punctul meu de vedere, o persoană ușor influențabilă, doar că este acel gen de persoană ușor influențabilă de alte persoane, dar nu de către voi. Adică voi, oricât ați încerca să explicați acestei persoane că lucrurile se fac într-un anumit fel, această persoană nu vrea să accepte. Mai avem aici o persoană cu inițiala E, L, dar cred că în acest moment această persoană la care voi vă gândiți are legătură cu zona euro, cu lira, ceva de această natură. Ca și cum eu văd că această persoană cumva muncește la distanță de voi, poate chiar într-o altă țară. Voi vă doriți să știți mai multe, poate, de ce face această persoană în țara în care este, însă această persoană în acest moment se simte destul de blocată. Voi este posibil să fiți acasă, să fi rămas acasă împreună cu un copil pe care îl aveți și să vă simțiți uneori blocată în locul în care sunteți, să simțiți că nu puteți evolua, să simțiți că nu puteți pleca niciunde, să aveți impresia ca și cum sunteți legată. Însă, această legătură pe care voi o simțiți, să știți că dispare. Da? Mai durează puțin până dispare această legătură. În viața de casă și familie, văd că voi vă simțiți bine alături de copii. Așa cum am spus, poate că partenerul vostru sau este plecat, iar chiar dacă este acasă, voi vă simțiți destul de singur sau singură. V-am spus, la voi bucuria în acest moment este alături de copii. În legătură cu partenerul, văd că mai aveți niște discuții, dar sunt bune, să știți că sunt binevenite aceste discuții. De ce? Pentru că clarificați anumite aspecte. Ce vă face plăcere, ce nu vă face plăcere. Într-adevăr, în urma acestor discuții veți vărsa și niște lacrimi, dar lucrurile se vor îmbunătăți. De ce? Pentru că va mai trece cam o săptămână, două, în care această persoană se va gândi la ceea ce ați spus și va încerca să își îndrepte greșeala. N-ar fi nimic exclus chiar să vă propună o excursie, o vacanță, o ieșire undeva, chiar dacă mergeți la, mergeți la frați, la surori, la părinți, la neamuri, dar într-o altă localitate sau într-o altă țară, cine știe, și vă veți simți bine, vă veți mai relaxa, vă veți mai destinde și vă va prinde destul de bine. În viitor văd lucruri bune, lucruri frumoase, urmează o fericire pentru voi, alergați înspre fericirea respectivă cu o viteză uimitoare, pentru că vă doriți într-adevăr fericirea respectivă, alergați înspre a vă îndeplini un vis și uite că vi se îndeplinește. Am aici un cuvânt, este destul de lung, nu știu dacă voi reuși să-l descifrez, însă o să vă rog pe fiecare dintre voi să fiți atenți la inițialele pe care eu le spun. Și în funcție de asta, voi să vă formați cuvântul. De ce? Pentru că am impresia că este un cuvânt în rusă sau în sârbă, nu știu exact, pentru că îmi par literele, sau poate bulgară, pentru că îmi par literele un pic altfel, dar bineînțeles că poate fi și altceva. Ideea este că la finalul cuvântului am zile și pe lângă zile mai am titlu. Oare trebuie să fiți atenți la un titlu de carte, la un capitol, mai am negru, mai am negoț
cuvinte, mai am alfabet, nu știu de ce. Poate că unii dintre voi vă doriți să învățați alfabetul unei alte limbi decât cele pe care o cunoașteți. Mai am cuvântul fragilitate, așa. Mai am aici nepot, da, este și asta pentru voi, poate ceva. Și ceea ce este cel mai important aici este că am un ceas care parcă se apropie momentul să se schimbe ceva în viața voastră, dar este bine că se schimbă în bine. Și mai am ca și o cheie, ca și cum urmează să deschideți o ușă care aduce schimbarea în viața voastră. Pe lângă asta, când am zis de aceste cuvinte, poate un titlu de capitol, de carte și așa mai departe, fiți atenți la ceea ce citiți în zilele următoare, pentru că în acel titlu se ascunde cuvântul cheie pentru voi, care vă face să rezolvați o enigmă, să aveți răspunsul la o întrebare de-a voastră și așa mai departe. Da? Deci un pic de atenție din acest punct de vedere. Sau poate pur și simplu vă atrage atenția titlul unei melodii, da? Și dacă ascultați melodia respectivă, este posibil în versurile melodiei respective să aflați răspunsul la această, poate, întrebarea voastră, cum se va termina această relație, dacă împreună sau separat. De ce spun asta? Pentru că aici îmi este foarte clar că unii dintre voi o veți lua pe drumuri separate. Unii veți rămâne împreună, însă atenție la cei care vă gândiți să o luați pe drumuri separate, pentru că gândul vă va rămâne unul la celălalt și la un moment dat tot veți încerca să vă reapropiați, reîmpăcați și aici este o mare, mare dorință de a avea un copil împreună sau poate că nu neapărat de un copil, dar poate de a face anumite lucruri împreună care să vă lege pentru totdeauna. Cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. Și voi trece la varianta cu numărul 2. Haideți să vedem ce se ascunde în această ceașcă de cafea. Păi la voi lucrurile nu mai sunt chiar ca la prima variantă. La voi lucrurile văd că deja sunt destul de încordate. Sunt cuvinte și vorbe spuse la supărare destul de mult și acum așteptați să vină o veste bună care să vă dea speranță că lucrurile se pot rezolva. Și într-adevăr este bine să fiți atenți. De ce? Pentru că noutățile în viața amoroasă apar în fiecare zi, zilele astea, doar că trebuie să știți care sunt, cum sunt și de unde vin. Dacă veți ști să analizați, veți vedea că în fiecare zi primiți câte un indiciu. Este bine la finalul zilei să vă luați momente de liniște și de repaus în care să vă gândiți ce s-a întâmplat în viața voastră. Poate să treacă o persoană pe lângă voi să vă spună un simplu cuvânt care pentru voi în momentul respectiv nu are nicio logică, dar acel cuvânt să vă dea de înțeles ceva. Se poate întâmpla să vă confunde cineva mergând pe stradă cu altcineva. Da? Și asta iar să vă dea de gândit. Da? Deci trebuie să fiți atenți, atente la absolut orice
Pentru că este ca și cu un puzzle în care în fiecare zi primiți un indiciu. Dacă la final aveți toate piesele, veți ști să răspundeți. Dacă nu, nu. Da? Și vă veți mai întreba în continuare oare ce se întâmplă, oare cum se întâmplă și așa mai departe. Însă, pentru o parte dintre voi, până în data de 10, viața amoroasă capătă un contur. În sensul că dacă până acum ați avut niște discuții destul de importante și destul de dure, până în data de 10, aceste lucruri se vor clarifica și chiar veți avea parte de o împăcare. Dacă nu, atunci până în data de 10 este posibil să aveți aceste discuții, iar după lucrurile să se rezolve. Nu văd aici o despărțire definitivă în acest moment, însă ceea ce văd aici este faptul că vă certați, vă împăcați, vă certați, vă împăcați. Este o situație care se repetă și se termină pe același ton, adică mulți dintre voi vă spuneți când vă certați, hai să ne despărțim, hai să ne separăm, de data asta e pentru totdeauna și așa mai departe, dar de fiecare dată reveniți unul la celălalt, pentru că de iubit vă iubiți, sentimente unul pentru celălalt aveți, doar că și nici unul nu puteți să rupeți această iubire. Mai ales voi. Voi sunteți și cele care porniți o ceartă, dar sunteți și cele care vă cereți scuze mai repede, chiar dacă nu sunteți voi de vină. Aici este bine să fiți atenți, nu știu ce înseamnă pentru voi cuvântul ioi. Ioi, loi, ceva de genul, lui, da? Nu știu. Fiecare dintre voi este bine să vă gândiți. Da, există această ceartă și aceste discuții vin undeva din trecut, nu sunt recente, așa cum am zis, e ceva care se repetă. Poate să fie că voi ați rămas cu o traumă din cauza că ați pierdut la un moment dat o persoană foarte, foarte dragă vouă, o persoană care pentru voi era universul și cumva acum nu mai puteți gândi că va mai exista vreo persoană care să fie universul vostru. Aici avem inclusiv inițialele D și I, avem un baby, da? Poate să fie vorba că unii dintre voi poate v-ați pierdut copilul. Îmi pare rău să aud asta, să văd asta. Parcă mă trec fiorii. Vai, mi s-a făcut pielea de găină. Oh. Da, sunt niște emoții și niște sentimente care trec și o energie care trece prin mine în acest moment. Bun, mai avem luna august, poate atunci a avut loc această tragedie. Telefon, poate că ați primit un telefon în legătură cu această situație. Da, e o situație destul de încordată, da, bineînțeles că aici nu neapărat că vorbim doar despre copil, putem vorbi chiar despre bărbat. Poate ați rămas văduvă, ați fost poate la o distanță și ați primit un telefon, uite că a decedat cu tare persoană, da? Și cumva asta pe voi v-a întristat foarte mult. V-ați mai revenit, într-adevăr, dar parcă încă nu este revenirea aceea completă, indiferent cât de mult timp a trecut de atunci. La unii dintre voi este vorba de 7 ani și tot nu v-ați revenit. Este o traumă din care nu vă puteți reveni atât de ușor și nu vă puteți reveni singur sau singură. Cine vă poate ajuta și vă ajută destul de mult, pare să fie o persoană din zodia Săgetător, care vă este destul de aproape și cumva încearcă să vă scoată din starea în care sunteți, dar bineînțeles că trebuie să vă lăsați și voi să ieșiți din starea asta.
Pentru că altfel, indiferent câte persoane veți întâlni, le veți da la o parte. Îmi este foarte clar că aici vorbim despre o traumă care trebuie vindecată fără doar și poate. O să-mi spuneți unii dintre voi poate că nu vă permiteți să mergeți la un psiholog sau nu vă permiteți să mergeți la un psihoterapeut și așa mai departe, însă ceea ce puteți voi face este să ascultați. Așa cum ascultați aceste etalări pe YouTube, la fel puteți asculta o meditație în legătură cu această situație, și tot, sau să faceți, nu știu, un pic de mișcare prin casă, să ascultați o melodie și chiar să dansați pe ea, dar încercați să faceți ceva. Și stând în pat, tot poți să dansezi dacă vrei, dai din mâini, da? Nu trebuie să neapărat să te miști ăsta, da? Nu știu de ce mi-a venit să spun asta, că poate vă este mai greu să vă ridicați din pat, nu știu. Încercați să vă imaginați că dansați cu persoana iubită. Încercați să vă imaginați că sunteți iubit, iubită și o să vedeți că iubirea vine la voi pentru că, într-adevăr, aveți aici persoana care urmează să vină în viața voastră, dar parcă voi o țineți blocată pentru că nu voi în sens că îi spuneți persoanei lasă-mă în pace, ci energia voastră, pentru că nu dați voie energiei voastre să vadă o altă persoană. Ce o să vă recomand eu aici, încercați să purtați fuste, rochii în casă, pe stradă, unde vreți voi, dar la femei mă refer aici, bineînțeles, dar pentru a face schimbul de energie și o să vedeți că vă veți simți mult mai bine și chiar veți atrage această persoană în viața voastră, chiar dacă în unele cazuri, până să vină această persoană în viața voastră, mai durează în jur de vreo 5 luni, 4-5 luni, ceva de genul, sau poate că persoana care urmează să vină în viața voastră are 45 de ani, în jurul vârstei de 45 de ani, sau poate că în jurul vârstei de 45 de ani, în viața voastră a avut loc un eveniment frumos, plăcut, la care trebuie să vă gândiți, dacă ați trecut de această vârstă, bineînțeles. Dacă nu, gândiți-vă ce eveniment a avut loc în urmă cu 4-5 ani, care v-a adus bucurie în suflet și gândiți-vă la evenimentul respectiv cât mai mult posibil pentru a intra în acea energie de prosperitate, de abundență pe toate planurile. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!